Gata, Alex. Poți să începi. Salutare băieți! Mă bucur că participați la concursul de pescuit de mici și vă place, aveți pasiune pentru pescuit și din cauza asta eu, Animal Bite, vă dăruiesc câte o pungă de nadă cadou din partea mea, da? Le dau la rând, așa, la fiecare, da? La rând, gata. Care ați luat o parte. Așa, hai. Next! Matei, Plătică! plătică, da? La câștigător îi mai dau și un bonus, că asta e, a câștigat, a prins omul, n-avem ce Lasă-mă face. că dăm mami altul. Cine a luat să părăsească ring. Asta e un pic ciupită, la nimic. La transport. Poftim, dragule. Cine de la feed? Uite și domnișoara, vină ca domnișoara. Hai. Domnișoara e prima oară care participă la noi la concurs. Să-mi dai follow pe TikTok. Domnișoara Alexandra, Ai luat? Stai deoparte, că-ți mai dau ție altă dată. Alex, Florentin, Florentin. da? Ia, domni, vrei să dai și tu una? Hai, dai și tu una la băieți. S-a rușinat. Rușinos? Cine mai e de la? Eu. Tu. Lucian, Cine mai e pescar acolo? Hai, mai vină unul cu vină. Ia, stai jos la mami, să stăm jos. Hai să stăm jos aici. Astea se reportează pentru data viitoare, domn pentru data profesor. viitoare la concurs, domnul Alex de la Animal Bite, mulțumim frumos. Astea se reportează la tine. Ai mașina? Unde e, mă? Da. Astea le reportezi la tine acolo pentru data viitoare. Bun, mai e un băiețel. Cine mai? Uite. Cine? Tu? Păi de ce nu zici, mă? Mulțumim domnului Alex de la Animal Bite, da? Au mai rămas. Cadou și o pungă de PTX, da? Nu uitați să dați follow, Da, mami, da. Animal Bite, Alex și data viitoare sponsorul nostru principal, să-i dea Dumnezeu sănătate, cu mare drag, Te apreciez, să fii sănătos. Doamne ajută Să Alex, faci de-astea în continuare. numai bine. Ăștia sunt viitorul nostru, da? Vă mulțumim. Mulțumim și Like, eu, share, domnul follow Alex, în numele și tuturor. Vasile și Animal Bite. Vă mulțumim frumos, sănătate.